Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la știrile Mega TV. Legea privind eutanasierea maidanezilor a fost adoptată cu 266 de voturi pentru și 23 împotrivă și a fost promulgată de președintele Traian Băsescu. Potrivit noii legi, câinii maidanezi vor fi ținuți în adăposturi timp de 14 zile lucrătoare, perioada în care pot fi revendicați sau adoptați. Primarul municipiului Brăila, Aurel Simionescu, a declarat că pe plan local se lucrează la regulament astfel încât iubitorii de animale să fie și ei mulțumiți. Primarul municipiului Brăila, Aurel Simionescu, a declarat că va exista un forum unde brăilenii să-și poată da cu părerea și să discute pe tema legii câinilor comunitari. În urma discuțiilor pe care edilul le-a avut cu ONG-urile care apără patrupezii, Aurel Simionescu a mărturisit că vor exista probleme și atacuri chiar și în instanță în ceea ce privește această lege. În raportul comisiilor s-a prevăzut și posibilitatea donațiilor pentru întreținerea câinilor fără stăpân, păstrați în adăposturi și de asemenea cea a adopțiilor de la distanță. Legea spune în final că ANSV-ul, Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară, va propune în 45 de zile niște norme pe care trebuie să le aprobe guvernul în 60 de zile. Deci, din momentul ăla, nu, în 60, deci încă 15. 45 plus încă 15. Da. Deci urmează că acum ANSV-ul probabil că nu va avea nevoie de 45 de zile, bănuiesc eu așa, având în vedere și presiunea care există, ANSV-ul va emite aceste norme, va propune aceste norme și guvernul în ședință de guvern va trebui să le aprobe. Și abia din momentul acela legea devine operațională. Eu înțeleg că domnul președinte Traian Băsescu a promulgat legea și atunci urmează procedura despre care am vorbit. Ei, în timpul ăsta, noi vrem să afișăm, probabil începând de săptămâna viitoare, să afișăm regulamentul despre care am vorbit, să poată fi discutat, analizat, etc. Și să găsim, în momentul în care legea devine aplicabilă, cu normele care probabil vor aduce niște nuanțări, dar nu pot să modifice legea prin norme, nu se poate adăuga la lege, normele pot explicita anumite elemente din lege, atunci să putem să trecem la aplicarea legii. Văd că există și tot felul de idei și fiecare, repet, fără să citească legea, își dă cu părerea despre cum și ce s-ar putea întâmpla și care sunt autoritățile, etc. Deci, eu am spus că dorința noastră de a lucra pe regulament mai înainte este pentru faptul că nu e așa de simplu ceea ce se spune la lege, nu este o treabă extrem de simplă, pentru că fiecare din câinii ăștia trebuie să aibă o fișă a lui. Din momentul în care este prins, până în momentul în care fie este adoptat, fie este revendicat, fie este eutanasiat, cu tratament care îi se aplică, cu tot ceea ce înseamnă acolo. Ori lucrul ăsta trebuie foarte bine așezat, pentru că eu am stat de față și cu reprezentanții iubitorilor de animale. Cu certitudine, cu toată prietenia. O să avem tot felul de replici, tot felul de acțiuni. Această lege conținea mai multe prevederi declarate neconstituționale de către Curtea Constituțională a României, un exemplu fiind faptul că puteau să fie eutanasiați și câinii care nu erau adoptați în termen de 30 de zile și cei agresivi lăsați în libertate, abandonați sau cărora nu le puteau fi identificați stăpânii. În cadrul ședinței Comisiei de Dialog Social a județului Brăila a avut loc prezentarea execuției bugetare de venituri și cheltuielile a Fondului Național Unic al Asigurărilor Sociale de Sănătate în perioada ianuarie-august 2013. Tot aici s-au făcut precizări privind fondurile necesare pentru buna desfășurare a activității Casei Județene de Asigurări de Sănătate Brăila până la sfârșitul anului 2013. Casa de Asigurări de Sănătate Brăila a încasat un sol de creanțe de peste 50.000 de lei, o sumă considerabil mai mare față de începutul anului 2013. Cheltuielile înregistrate reprezintă plata serviciilor medicale și medicamente, cheltuieli cu bunuri și servicii aferente fondului propriu de administrare și cheltuieli de personal și asistență socială. Până la această dată, Casa de Asigurări de Sănătate a emis peste 20.000 de notificări către contribuabilii care aveau obligația plății contribuției la sănătate. Am să vă prezint pe scurt situația, în prima parte materială, situația economică și financiară în perioada ianuarie-august 2013. Veniturile au fost în valoare totală de 91.883.000 lei,
din care contribuția angajator 40.900 și contribuția asigurați 49.315. Comparativ cu prevederile bugetare pe această perioadă, veniturile au fost realizate în procente 105.84%, am dat și cifrele realizate și prevedere bugetară, iar comparativ cu aceeași perioadă a anului precedent, veniturile au fost încasate în cursul anului 2013 tot într-un procent peste 100%, și anume 105.22%. Soldul creanțelor la 31 august, creanțe reprezintând contribuții de sănătate, sunt de 50.969.000 lei. Vreau să fac mențiunea că aceste creanțe sunt înregistrate în activul bilanțier al instituției noastre pe baza situațiilor lunare pe care le transmite ANAF-ul, Agenția Națională a Finanțelor, iar urmărirea și încasarea acestor creanțe este realizată de către ANAF. Noi ne înregistrăm doar în activul bilanțier, ca fiind contribuții aferente fondului de sănătate. În ceea ce privește cheltuielile, la 31 august, valoarea totală a cheltuielilor 179.727.000 lei, pe următoarea componență, cheltuieli cu servicii medicale și medicamente 171.374.000 lei, cheltuielile aferente fondului propriu de administrare cu bunuri și servicii 630.44.000 lei, cheltuieli de personal 1.602.000 lei, și cheltuieli cu asistența socială 6.120. Cheltuieli cu asistența socială reprezintă acele sume pe care noi le restituim angajatorilor în baza cererilor depuse, sume reprezentând diferența între contribuția datorată și indemnizațiile de concedii medicale pe care angajatorii le plătesc asiguraților, angajaților săi. Toate aceste cheltuieli sunt în limita prevederilor bugetare aprobate. La data de 31 august 2013, Casa de Asigurări de Sănătate a înregistrat datorii de peste 21.000 de lei către furnizorii de servicii medicale și medicamente. În ceea ce privește îngrijirile la domiciliu, fondurile alocate au fost extrem de mici față de cererile depuse de beneficiari și au fost epuizate în primele 8 luni ale anului. Necesarul estimat este de 92.000 de lei. Consilierii județeni au votat astăzi proiectul de hotărâre privind aprobarea transmiterii în administrare Spitalului Județean de Urgență Brăila obiectivului de investiții finalizat, secția de anestezie, terapie intensivă. Secția este situată în municipiul Brăila, strada șoseaua Buzăului numărul 2, aparținând domeniului public al județului Brăila. Secția de terapie intensivă și blocul operator al Spitalului Județean de Urgență din Brăila a fost redată instituției printr-un proiect de hotărâre votat în cadrul ședinței ordinare a Consiliului Județean. Președintele Consiliului, Gheorghe Buneastancu, a trecut în revistă lista investițiilor care au fost făcute aici, după care proiectul a fost supus votului consilierilor. Printre obiectivele care au suferit modernizări și reabilitări s-a numărat și blocul operator, unde există acum și un lift total funcționabil care face legătura între secții. Acum, pentru știința dumneavoastră, o luăm cu datele tehnice la toți, la cât mai mulți pe aia de frunte care produc așa ceva, ne confirmă datele tehnice, ne dau preț indicativ, dacă sunt 3, dacă sunt 5, împărțim la numărul care sunt după ce le adunăm și aflăm plafonul, ne uităm la câți bani avem în conturile noastre prin aprobarea care ați dat dumneavoastră la începutul anului, după aceea scoatem la licitație. Asta e printr-o consultare a tuturor celor interesați în licitația pe terapie intensivă. Cea de la bani în fizioterapie s-a închis în sfârșit și aia, după la aprilie ne chinuim și cu aia, pentru că la bani în fizioterapie este un calvar ca să ajungi pe un pat de noi să faci ceva, este o aglomerație de nedescris. Foarte multe cereri din afara județului, în ambulatoriu sunt 26 de paturi, sunt insuficiente la ora actuală. Vom deschide, probabil, în câteva săptămâni, a doua secție se lucrează acum la reabilitarea ei, costă 600 niște milioane de euro, care înseamnă blocul alimentar, unde sunt 30 de paturi. Sperăm să o dăm cât mai repede, ea va fi prima secție clinică universitară a Spitalului Județean, urmând ca din toamnă, așa cum am și discutat, să completăm cu una, două secții câte om putea, probabil că secția de medicală, va trebui să facem o singură secție de medicală, că n-ar putea să avem mai multe dacă vorbim de parte universitară. Bogdan știe bine despre ce vorbesc eu aici, să începem să ne facem treaba și din acest punct de vedere. Bun.
Noi sperăm că terapia intensivă deja este un program pe traumatologie, spune, mi-a spus el de la manager, care vrem să ne scriem și noi, vă la de bani mai mulți către spital. Și terapia intensivă, această clădire nouă, datorită circuitelor și a modului în care a fost gândită, ne ajută foarte mult. Probabil că este unică din România în felul în care a fost construită, păstrând toate circuitele de care are nevoie un ambulator. Dar mai avem de făcut dotarea, avem de făcut cuplarea la spitalul județean cu UPU și cu secțiile, cu bloc operator, că la urmă urmei un lift va comunica numai cu bloc operator, discutând de terapie intensivă. Ei vin din post-operatoriu, vin direct în terapie intensivă și stau atât cât e nevoie, până când doctorul îl dă voie să meargă la salon. Faptul că medicii își dau interesul spre formare și perfecționare, dar și imaginea pe care Spitalul Județean din Brăila a creat-o pe plan național, este un motiv în plus ca investițiile să curgă în zona sistemului medical și de sănătate. Președintele Consiliului Județean, Gheorghe Bunea Stancu, a declarat că pentru perioada 2014-2020, sănătatea și agricultura sunt obiective prioritare. Tribunalul Brăila a admis cererea de intrare în insolvență dispusă de operatorul local de termoficare SCC Tesa Brăila. Societatea se află de ani buni în pragul falimentului, iar în momentul de față cumulează datorii de peste 70 de milioane de lei. Consilierul local, Simona Drăghincescu, atrage atenția asupra regulamentului pe care îl presupune privatizarea societății. Nici măcar Consiliul Local Brăila nu mai crede în relansarea propriului CED. Ca să nu lase copiii fără căldură, primăria a montat surse alternative de încălzire în toate școlile și grădinițele, iar localnicilor le subvenționează cu 800 de lei achiziția de convectoare și cu 1800 de lei a centralelor termice individuale. Practic, din cei 60.000 de consumatori din vremurile bune au mai rămas conectați la sistem mai puțin de 2.000. Deci vin cu 175 de lei, cum este la Brașov, da. Și 175 de lei rămâne. Eu, primăria, doar îți avizez această preț. Și atunci s-ar putea, ca făcând un calcul, să spun, domnule, dacă plătesc și gigacronometrul funcționează corect și măsoară corect consumul pe care l-am și ajunge apa caldă și căldura pe lună la un apartament cu 3 camere, 150 de lei în loc de 375 de lei cât mă ajunge pe mine gazul, metan și apa. Atunci spui, de ce să mai stau eu cu centrala proprie și să nu mă duc aici? Și ia să mă duc eu din nou să mă racordez, să văd cât mi-ajunge. Dacă mă ajunge sau nu mă ajunge, cât mă ajunge căldura. Și nu este foarte greu de făcut, că se conturizează la ușă afară, să trage o conductă și să înțeapă înainte, să înțeapă după centrala termică. Să oprește centrala termică pe o perioadă și poți, ca să faci, să revii foarte ușor la chestia asta. Mai sunt, în schimb, foarte mulți dintre cetățeni care n-au nimic în momentul ăsta. Și poate vor să se branșeze la chestia asta. Și atunci, nu este exclus ca potențialul investitor să vină, să aibă o cantitate de bani, să vină, dar nu pe banii mei. Pentru că eu, de exemplu, nu sunt de acord în acest moment să subvenționez căldura nimănui. Vrei să vii să faci o afacere privată? Este ok. Eu discutez de plata redevenției, că nu știu niciun ban pe perioada de 5 ani, te las în pace, dar nu îți dau niciun ban de la Consiliul Local, să fie foarte clar. Cum am făcut cu cealaltă societate, care era a mea? Fă-ți afacerea ta, este în regulă, îmi plătesc peste 5 ani de viață, eu nu vreau nimic de la tine, dar dă-le cetățenilor la un preț absolut accesibil căldura astfel încât să se întoarcă cu toții. Și pe perioada și pe timp ce crește numărul de cetățeni care se vor reveni la o încălzire din asta centralizată, pentru că este foarte clar că încălzirea centralizată este mai ieftină decât încălzirea care o face fiecare. CED Brăila va disponibiliza până în toamnă 140 de salariați care vor primi totuși salarii compensatorii. Societatea se află de ani buni în pragul falimentului. Consilierul local Simona Drăghincescu a atras atenția asupra regulamentului pe care îl presupune privatizarea societății. După meciul de sâmbătă trecută de la Constanța, fotbaliștii de la CF Brăila au primit 2 zile de pauză, iar marți la ora 17 s-au prezentat pe stadionul municipal pentru primul antrenament din această săptămână. În așteptarea banilor aferenți salariului pe luna iunie, fotbaliștii s-au antrenat cu zâmbetul pe buze. Ba chiar Sorin Frunz, autorul golului de 3 puncte din partida cu Farul, a avut chef de glume. Fotbaliștii au intrat întâi în sala de forță, au efectuat apoi exerciții de coordonare sub supravegherea lui Alin Pânzaru și au încheiat antrenamentul cu o miuță. A fost însă tot un joc școală cu diverse teme pregătitoare pentru partida de duminică, zi în care CF Brăila va juca de la ora 11 în compania echipei Rapid București.
Rugat să vorbească despre jocul cu farul, pânzarul a răspuns cu zâmbetul pe buze. La Constanța întotdeauna am făcut meciuri bune și în Cupa României am fi câștigat dacă ne lăsau arbitrii. Vinerea trecută, președintele clubului i-a anunțat că vor primi o parte din bani. Tehnicianul Brăilean a spus apoi că până marți nu s-a primit niciun ban, dar că sunt speranțe că în această săptămână salariile pe iunie să se achite. Carmen Patricia își vrea copilăria înapoi. Din copilul vesel și zglobiu s-a transformat într-un om matur care își așteaptă cu nerăbdare în fiecare zi rezultatul analizelor și speră să fie din ce în ce mai bune, ca să se poată întoarce acasă la frățiorul ei, Mihai. Fetița are numai 7 ani și suferă de leucemie limfoblastică tip B cu risc crescut. Cine dorește și poate să dea o mână de ajutor acestei familii, poate să o facă folosind datele pe care vi le vom prezenta în continuare. Urmăriți scrisoarea pe care am primit-o la sediul redacției noastre. Numele meu este Danciuc Doinița și sunt mama unei fetițe de 7 ani, diagnosticată anul acesta cu cumplita boală de leucemie. Povestea noastră tristă începe în anul acesta, înainte de sărbătorile pascale. Fetița, al cărui nume este Carmen Patricia, care nu a fost un copil bolnăvicios, s-a îmbolnăvit de o infecție în gât. Boala a debutat cu febră foarte mare, 40,5-41 de grade. Anterior acestei dureri de gât a avut dureri de măseluțe. A mers la medicul stomatolog și urma să ne tratăm cu câteva carii mici. Carmen a mai avut și alte simptome și anume dureri de burtică ușoare și dureri de piciorușe. Am tot sperat că toate aceste simptome să fie doar pe baza acelei infecții din gât. În ziua când a făcut febră foarte mare, a mers cu ea la spitalul din Făurei, județul Brăila, unde a fost diagnosticată cu amigdalită. A urmat o serie de analize și o săptămână de stat în spital pe injectabil. Aici nimeni nu ne-a spus că ar fi ceva în neregulă cu fetița, în afară de acea banală infecție. Carmen acuza dureri foarte mari de burtică, iar durerile de măsele au reapărut. Am hotărât să mergem din nou la medicul stomatolog, unde iarăși ne-a plombat o măseluță. De la spitalul din Făurei am venit la spital în Brăila, unde am stat câteva zile, după care am luat hotărârea să mergem la București, la clinica de chirurgie bucomaxiofacială, unde se efectuează extracții dentare, luându-se și biopsie. Postoperator apar dureri osoase, starea generală fiind alterată și este transferată la Institutul de Boli Infecțioase Matei Balș, unde se stabilește diagnosticul de homeopatie malignă și iarăși este transferată la alt spital. Astfel am ajuns la Institutul Oncologic, unde ni s-a dat cumplita veste. Leucemie limfoblastică tip B cu risc crescut. Eram pierduți. Nu știam în acel moment foarte multe legate de această boală, știam doar că este foarte grav și atât. De aici încolo începe chinul. Carmen începe imediat tratamentul cu citostatice, răspunde destul de bine timp de 3 cure. În momentul reînceperii celei de-a patra cură de tratament, Carmen nu mai are analizele atât de bune. Starea ei generală este din ce în ce mai alterată și nu mai mănâncă, iar veștile de la domnul doctor nu sunt foarte bune. Dacă până în acest moment nu s-a luat în calcul și transplantul, a fost pentru că Carmen răspundea foarte bine la tratament, dar acum ni s-a prezentat și această soluție. Iarăși o veste cumplită. În acest moment facem tot posibilul ca fetița noastră dragă să fie salvată. Iar acest lucru nu poate fi posibil decât cu ajutorul dumneavoastră și a oamenilor cu suflet mare. Țin să menționez că suntem oameni simpli, ale căror venituri nu depășesc suma modică de 800 de lei lunar. Avem mare nevoie de ajutor. În acest moment, Carmen se află internată la Institutul Oncologic Fundeni, secția Oncopediatrie.